seara, bine ați venit la Cafeneaua Artelor, în Casa Nistorică. Eu sunt Mihaela Nistorică, sunt actriță. Am pus bazele acestui loc cu gândul de a face cunoscut botoșănenilor, artiștii noștri locali, pe care se cunoaștem într-un mod diferit decât în galerii sau în librării, pentru că nu mă refer aici doar la artiștii plastici. Mă refer și la scriitori, la instrumentiști, actori. Cafeneaua Artelor se vrea un loc de întâlnire între oameni minunați, care se întâlnesc cu alți oameni minunați. Dacă la o galerie de artă sunt expuse lucrările și vorbesc profesioniști în domeniu, vorbesc criticii de artă, aici nu ne întâlnim pentru a critica lucrările, ci doar pentru a le admira și pentru a cunoaște poveștile din spatele tabloului și povestea artistului, povestea pictorului. Astăzi, pentru că avem două minunate doamne, mame, soții, tinere pensionare, am fost fascinată de povestea de viață, pentru că de aceea se și numește expoziția Infinita Primăvară, pentru că atât de multe primăveri au doamnele care au pictat, și au înflorit, și au înverzit, și au reînviat exact așa cum primăvara, de fiecare dată are ciclul ei și reînvie în viața noastră. Nu e vorba de două doamne care au pictat toată viața și au ajuns la această venerabilă vârstă, ci s-au apucat să picteze. Este minunat. Pentru mine a fost extraordinar acest exemplu. Pentru că după ce ai muncit o viață întreagă, după ce ai crescut copii, după ce ai văzut acasă lor, după ce te-ai pensionat, mai mult ca atât au mers la școală populară de artă la o vârstă la care, v-am spus, nu găsesc multe exemple de acest fel, sau cel puțin nu le știu eu. De aceea le admir, le felicit, vreau să aflu povestea de viață mult mai bine. Sunt convinsă că dumneavoastră, fiind prietene, cunoștințe, rude, apropiate, le cunoașteți mai bine decât mine, dar poate n-ați stat niciodată de vorbă, așa, într-un cadru de felul acesta. Iar noi la Cafeneaua Artelor avem un obicei, lucrările stau expuse o lună de zile și, conform obiceiului, în fiecare zi, la aceeași oră, adică în fiecare zi din săptămână, pe perioada a 30 de zile, ne reîntâlnim din nou aici cu artiști. Adică, astăzi am avut vernisajul la miercuri la ora 16, miercuri viitoare la ora 16 ne putem revedea aici cu doamna Lila Lungulescu, cu doamna Veronica, doamnelor pictorițe, că au mobilat pereții cafenelei. Eu aseară am stat aici foarte târziu și să știți că la lumina palidă, știți, înainte erau expoziții la lumânări, că nu era curentul electric și foarte frumos se văd lucrările. Mi-aș dori să vă prindă noapte aici și să vedeți cât de frumoasă este atmosfera, este magică. Vine primăvara infinită pe toți pereții. Și, bineînțeles, în sufletele noastre. Vă mulțumesc. Aș dori să vorbească doamna Lila, să-mi povestească despre tabloul cel mai drăgit, poate, despre început și